Astăzi voi vorbi despre un eveniment special care are loc la sfârșitul lunii iulie în România, un regal tantric de 5 zile la mare cu 2 instructori internaționali de tantra, Mihail Kaligrix și Trisha Croft. Mihail este instructorul meu, cel de la care am învățat tantra. El a studiat la Academia de Tantra Rasayana din Rotterdam timp de 4 ani și este expert în tantra, masaj tantric și kundalini yoga. De peste 17 ani predă, ține retreat-uri în întreaga lume. Cam de 7 ani s-a stabilit în Thailanda, pe insula Koh Phangan, și are acolo un centru de retreat-uri. Practic acolo stă 6-7 luni pe an și vara vine în Europa, unde ține cursuri în diferite țări. Eu am învățat enorm de mult de la el, m-a ajutat prin cursurile lui, prin îndrumările lui, să-mi vindec traumele sexuale, să-mi recapăt încrederea în mine ca femeie, ca om și foarte multe alte lucruri. Trisha Croft este de 5 ani partenera lui Mihail. Ea este din Australia, dintr-o linie de femei șaman. Este instructor de tantra și intimitate sacră și tot de 17 ani predă în întreaga lume. Trish a ajutat foarte multe femei să-și recapete senzualitatea, bucuria sexualității, conduce tururi la piramide, la templele din Egipt, la peșterile Mariei Magdalena și foarte multe femei și bărbați au beneficiat de susținerea ei, de informațiile oferite pentru a-și transforma în bine viața și partea sexuală. Acest retreat este în special pentru cupluri, acele cupluri care vor să-și adâncească nivelul de intimitate, care vor să-și consolideze relația și care vor să ajungă împreună la zona de extaz. Se pot înscrie și persoane singure, dar condiția este să se înscrie un număr egal de persoane singure de sex opus. Ideea este de a lucra împreună în timpul retreat-ului, nu neapărat de a se crea noi cupluri. Iar exercițiile împreună se fac în condiții de siguranță maximă, respect reciproc și respectarea granițelor fiecărui participant. Sunt 20 de locuri, 10 pentru femei, 10 pentru bărbați și au prioritate cuplurile. Dacă te înscrii și plătești avansul până pe data de 30 iunie, beneficiezi de oferta Early Bird. De ce ai venit la un asemenea retreat? Păi, pentru 5 zile de învățături care îți transformă viața, de practici și tehnici care te ajută să-ți îmbunătățești comunicarea, conectarea și viața intimă. E un spațiu de siguranță, integrare, procesare. 3 mese vegane sunt incluse în pachet, ritualuri și ceremonii sacre și accesul pe viață la comunitatea Soul Deep Tantra. Procedura de înscriere este foarte simplă. Intrați pe linkul din descrierea acestui video. Veți ajunge la evenimentul de pe Facebook. Acolo aveți toate informațiile de care aveți nevoie pentru a lua o decizie în cunoștință de cauză.
La finalul textului veți găsi un număr de telefon și acolo vă puteți înscrie, fie din telefon, fie trimițând mesaj pe WhatsApp. Dacă aveți întrebări, nelămuriri, vreți mai multe detalii, la același număr de telefon. Eu voi fi acolo în calitate de organizator și voi contribui și eu la program cu câteva elemente. Așa că, dragilor, nu ratați această ocazie, se întâmplă o dată pe an și din experiență pot să vă spun că e ceva magic. Vă aștept cu mare drag!